Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în balanță. În momentul în care fac această etalare, să știți că nu există internet, deci nu știu când va fi postată, dar când va fi reparat, bineînțeles, le aveți pe YouTube. Deci semnele de aer, semnele de apă, fac etalările respective, asta e, nu depinde de mine. Spre sfârșitul acestei etalări veți avea o extindere. Cei care doriți să fiți alături de mine pe extensie la butonul Join și ultimile cărți, bineînțeles, vor fi de fapt întoarse în extensie pentru a vedea ideea, ce vrea să vă spună mesajul, respectiv știți că este o etalare generală și posibil să țină mai mult decât o săptămână, două sau chiar pe viitorul apropiat. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Și nu în ultimul rând, mulțumesc pentru mesaje în urma sfatului dat pe blogul meu cu cristalele și mulțumesc și celor care în consecință, bine împărăteasa, mi-au trimis mesaje precum că predicția mea în privința mișcărilor geopolitice sunt adevărate. Deci, cine vrea poate să viziteze blogul, îl voi pune în comentarii, îl aveți și în descriere. Citiți, doar citiți. Voi face videoclipuri pe celălalt canal, lipsa timpului este mare. Deci, avem împărăteasa care de fapt vă reprezintă pentru că împărăteasa este guvernată de Venus. Să vedem ce vrea să ne spună aici. Regele de cupe, 7 de spade. Vreți să vă spun așa pe șleau, cum se zice în românește? Evitați sub orice formă să stricați o relație. Vedeți voi, aici este o relație imorală. Deci, evitați. Sau poate că cineva o face din adins pentru a vă strica relația pe care o aveți, cei care sunteți într-o relație. Sau poate intrați într-o relație în care nu știți că persoana respectivă are deja pe cineva în viața lor. Deci, mare atenție aici, pentru că asta vă spune. 5 de monede. Posibil să fie o cheltuială pe care n-ați avut un plan, să zicem, dar am senzația că în același moment e posibil să faci și niște investiții. Și aici îți spune cum vei face aceste investiții. Dacă acele investiții sunt bune, dacă acele investiții sunt riscante. Deci, lucrul acesta aveți aici. 9 de spade, regele de bâte și carul. Pentru unii dintre voi posibil să vă schimbați mașina sau să vă schimbați partenera. Mașina este carul, partenerul este împărăteasa cu regele de bâte. Vom avea aici încă 3 cărți. Deci voi încerca să le pun pe celelalte mai sus. Și, bineînțeles, vom avea clarificare pentru celelalte. Să știți că pe Join sunt toate extensiile la toate etalările. Și, bineînțeles, poate mai adaug ceva care e bine să știți ca remediu. Vom merge mai întâi cu clarificarea, să vedem ce avem aici pentru voi.
ce avem aici cu împărăteasa? Îndrăgostiții, încă o dată se pune un mare accent pe o decizie pe care trebuie să o luați, fie investițiile pe care le faceți, dar în același timp este și un mesaj în care vă dă șansa să găsiți pe altcineva în viața voastră și asta ar însemna de fapt că ar trebui să închei ceva pentru a intra într-o altă relație. Dar în același timp, cu noul acesta de spade, simți parcă o oarecare distragere a atenției. Este foarte important să știți de fapt în ce veți acorda mai multă atenție. Să vedem ce avem de fapt și cu regele acesta de cupe. Judecata. Ceva se repetă. Aici este un conflict, dar în același timp îți spune că va trebui să iei o decizie. Decizia respectivă este ca un conflict în interiorul tău. Aici sunt schimbări mari. Ce avem de face aici? Să vedem cu 7-le acesta de spade. 2 de bâte, 8 de monede. Dacă eventual aveți de luat un examen și trebuie să studiați, să nu vă distrageți de la ceea ce faceți. Dacă eventual este ceva la care ar trebui să depui un efort mult mai mare, atunci va trebui să o faci. Fie că este un plan la locul de muncă, fie este, stilul tău de a lucra la locul de muncă, dar cu siguranță se schimbă ceva extraordinar de mare. Nu este numai decizia respectivă, ci aici îți spune că ai de muncit. Ia și muncește cu răbdare. Și încearcă să nu ai nicio conversație cu cei din jur, cu colegii tăi sau genul acesta de energie, pentru că 7-le acela de spade îți spune multe. Sau poate unii dintre voi chiar încercați să vă găsiți un alt loc de muncă. 5 de monede. Regele de monede. Mare atenție în ce veți investi banii respectiv, pentru că aici există mari posibilități de a pierde, nu de a câștiga. 9 de spade. Aici este de fapt stresul vostru personal, mental, 6 de monede, de a face mai mulți bani. Vedeți voi, aici vă spune din start, în momentul în care ești foarte stresat, nu vei gândi clar cum să faci bani. Pentru că e ca o disperare mentală. Regele de bâte, moartea. Vedeți, relație în secret. Bineînțeles, pentru unii nu poate fi lucrul acesta. Pentru unii poate fi pur și simplu să ai o relație pe internet, pe Messenger, pe WhatsApp, pe ce vreți voi, da? Dar chiar dacă sunt mesaje, chiar dacă nu ai de-a face cu persoana respectivă în realitate, el tot adulter se cheamă. Deci, fiți atenți la cei care poate intră în viața voastră și au pe cineva în viața lor. Încă ceva, pentru unii dintre voi o veți vedea dubios, dar voi avea o postare frumoasă pe Instagram. Aveți exact față în față Cartea Morții. Cartea Morții este semnul Scorpionului. Scorpionul este guvernat de Marte și Ketu în astrologia vedică. Dar mai ales voi, cei care, și o să aștept comentariile, cei care aveți mai ales luna în balanță,
vreau să-mi spuneți, e ca un test, e ca și cum vezi, dacă vreți să ascundeți profilul vostru public, cei care mă știți, puteți să trimiteți mesaj pentru a nu se vedea, dar vreau să văd în funcție de cei care trimiteți mesaje sau puteți intra pe Facebook la grupul meu de Tarot Lovers, dacă veți suferi de constipație. Și asta o vom învăța în astrologie, foarte simplu. De ce? Pentru că în momentul în care tu ești cu luna în balanță, față în față la 180 de grade, este berbecul. Berbecul este guvernat de Marte. Marte este debilitat pentru că este în rac. Și atunci înseamnă că tu nu ai putere adică să ai o digestie bună. Și de ce spun cu Scorpionul? Pentru că a doua ta casă care ține de mâncare este în Scorpion. Și aici îmi dă exact niște informații foarte frumoase. În momentul în care veți învăța tarotul, veți combina, totul este astrologie. Vrei să înveți numerologie, vrei să înveți chiromantie, vrei să înveți vastu, feng shui, spune-i cum vrei, totul este astrologie. În momentul în care înveți lucruri simple, îți dai seama ce se întâmplă cu tine. Iar aici îmi dă mesajul acesta fără să mă uit pe o hartă anume. Și mai ales că aici avem cartea racului. Din start îmi spune din cărți că unii dintre voi veți avea teme de constipație. Cei cu luna ascendent soare în balanță. Pajul de cupe. Poate unii dintre voi aveți probleme cu copii legate de studii sau în același moment unii dintre voi ar trebui să dați mai multă atenție. De ce? Aici aveți cartea carului, care este de fapt cartea racului. Racul este guvernat de lună și luna este în a avea grijă de ceilalți, în engleză nourishment. Asta înseamnă că cei din jurul vostru, sau poate aveți grijă dacă nu aveți copii, poate veți avea grijă de niște copii să aibă ceva de mâncare, de îmbrăcat. De obicei, luna ne aduce mâncare, deci posibil să donați pentru niște copii mâncare, posibil să aveți grijă de niște copii sau să le oferiți ceva copiilor respectivi. Binecuvântările respective vă ajută pe voi aici să aveți ceva special. Atunci când faci un act de caritate, donație sau felul în care te comporți ca om omenesc cu un alt om, îți schimbă de fapt, în același timp devine un remediu pentru tine și îți schimbă de fapt ceva care putea să aibă un efect nefast. E foarte simplu atunci când încerci să înveți din semnele lor și ce-ți dă. Nu știu când va fi postat, îmi pare rău de întârziere pentru că asta este. Sper să fie cât mai curând și sper să aștept cât mai curând mesajele voastre. Voi avea acum două cărți, aceste două cărți, una va fi întoarsă și cealaltă o vom lăsa așa cum este pentru a o clarifica și bineînțeles că există niște clarificări în detaliu. Aici aveți o mare schimbare din nou, o vom spune în extensie, e un pic mai dură și sper să fie ceva extraordinar de frumos. Să vedem aici prima carte, Prințesa de vară, și este exact imaginea pe care o avem la aceste cărți. Aici vom avea o carte pe care nu o vom întoarce și bineînțeles când vom întoarce pachetul respectiv,
din nou îți spune o relație nouă. Pentru unii dintre voi poate fi, da, într-adevăr, o sarcină. Aveți, deci la cine se potrivește, vârsta pe care o aveți, tinerii care s-au căsătorit și e posibil să se repete ceva sau ceva care ați încercat de mult timp, iar aici aveți pajul de cupe și Venus. Deci, posibil să fie din nou ceva frumos, sensibil, iar aici vă spune că este o nouă experiență emoțională. Și posibil să fie cunoscută persoana respectivă într-un cadru, știu eu, de petrecere, să-i spunem. Un eveniment. Și poate că este o prietenie veche, dar până la urmă această prietenie veche se transformă în altceva. De aceea este bine să luați o distanță anume și să împărtășiți cu partenerul, partenera de viață pentru a nu avea alte discuții. Pentru cei care se aplică. Pentru cei care sunteți singuri, întotdeauna vedeți mai întâi dacă persoana respectivă are pe cineva în viața lor sau nu, înainte de a face o greșeală și înainte de a încerca să periclitezi poate sfârșitul relației persoanei respective. Pentru că asta o am aici. Cei care sunteți singuri, încă o dată, ceea ce mi-arată aici este, da, găsim o relație, dar în relația respectivă ceva nu este perfect. Numai bine, la revedere! Vă aștept cu mare drag pe extensie să vedem care este surpriza și ce clarificări mai avem. Și e foarte frumos atunci când avem și termeni frumoși de timp în schimbările respective. Numai bine, la revedere!